pe bârnă Larisa Iordache. Danilova pe 2, salt înapoi. Pe 2 picioare aterizat. Saltul lateral, ținut. Salt înainte. Două întoarceri în această piruetă. Ponor executa așa ceva în trecut. Ultima campioană olimpică pentru România la bârnă. Aptitudini și pentru Larisa Iordache la acest aparat. Se mișcă foarte bine. Trei șuruburi. Foarte bun exercițiu pentru Larisa Iordache, care are în bagajul ei și un salt înapoi cu 3,60. Și a luat revanșa după ratarea de vineri. Două evoluții foarte bune ale junioarelor. Dăm legătura acum în studio.